Stați că... Noi vă înțelegem omenește, dar trebuie să ne înțelegeți și dumneavoastră pe noi. N-ați citit în anunț? Noi facem un turneu în străinătate. Tokyo, Japonia, ne trebuiesc numere rare. Numere de atracție, un număr frumos, un număr internațional, dacă vreți să spun așa. Apropo, știți step? Step. Sau vreo pe 6. Da, domnilor, știu să cânt. Am o diplomă de participare. Diploma nu cântă, domnișoară. Evacuați sala, încercați la operă. Să cânt, domnilor, dar vă rog, am și o diplomă de participare. Moment, lasă o octavă. De unde să o iau? Da, juriu s-a zăpăcit, s-a lămurit. Gata. Știu să cânt, domnilor, vă rog. La muncă,